Salve tuturor, este Alexandru și mi-am găsit la un nou videoclip. Astăzi facem un videoclip 5 real, de fapt este primul, acesta este decul meu. Și hai să începem. Sunt afară și dacă o să fie telefonul meu, da? Punem aici prințul. Aici punem ăsta. Și am pus bine. Bine, ia o luă, dar cât? E o blindă. Am pus balonul. Hai mai repede. Hai mai repede, mai repede, mai repede, mai repede, mai repede, mai repede, mai repede. Vârtejul naivii. Aici punem asta. Hai mă încarc. Punem prințul. Olo. Dacă primesc mesaj după WhatsApp, scuzați-mă. Am luat turnul. Hai încă un prinț, hai încă un prinț. Am pus încă un prinț. Și meciul e câștigat. Și... da. Golden Chase. Aoleu, m-am bătut. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Astăzi am făcut doar un match, dar de mâine vă promit, astăzi seara o să mai pun. Și de mâine vă promit că o să joc mai multe meciuri. Și da, eu am fost Alex și la revedere!